pace și vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru primirea dumneavoastră și aș vrea să spun că momentele de închinare pentru mine a fost un adevărat izvor de apă vie și mulțumesc Domnului pentru asta. Da, vin din București, numele meu este Georgiana, am aproape 39 de ani și m-am întors la Dumnezeu în urmă cu aproximativ 14 ani. Dacă ar fi să descriu așa, într-o simplă frază, viața mea dinainte de a-L cunoaște pe Dumnezeu, aș spune căutând dragostea în cele mai nepotrivite locuri. La vârsta de 18 ani am ales să plec din țară. Eu nu vin dintr-un context creștin, să zic așa. Mama mea ortodoxă, tatăl meu ateu, dar nici măcar ateu convins, doar așa. Nu credea în Dumnezeu și atât, fără prea multe alte ideologii. Nu am crescut cunoscând despre Dumnezeu sau studiind la grupa duminicală cine e Dumnezeu și ce poate face în viața noastră sau ce a făcut cândva pe cruce. Așa că nu am avut noțiune prea mare despre Dumnezeu, decât o credință din aia, El există, este în cer și într-o zi o să ajung și eu acolo și vedem cum ne descurcăm, pentru că știam bine ce fac. La vârsta de 18 ani am ales să plec din țară, deși zic eu că Dumnezeu îmi dăduse o oarece capacitate de a învăța, dar am preferat să plec din țară și nu să merg la studii, pentru că mi-am dorit să fiu independentă, pentru că mi-am dorit luxuri, pentru că mi-am dorit acele lucruri care foarte multe femei, zic eu că și le-au dorit, nu știu dacă și dumneavoastră, dar de unde vin eu și le doreau. Așa că la vârsta de 18 ani am plecat din țară și timp de 7 ani am lucrat în cluburi, în mai bine de 10 țări din Europa, încercând să găsesc o împlinire. Ceea ce mă motiva de fiecare dată să plec dintr-o țară în alta era nici aici nu am găsit dragostea pe care o caut și nu simt că aparțin. Așa că voi merge mai departe. Undeva în lumea asta, clar, trebuie să o găsesc. Și așa, timp de 7 ani, cluburi de noapte, alcool, droguri, până când starea mea s-a degradat, zic eu, și într-o noapte în Sicilia, după multe nopți pierdute, după insomnie, după consum în fiecare seară de alcool și droguri. La 6 dimineața eram în pat și mă chinuiam să adorm. Pentru că de obicei programul meu era să adorm pe la 11, poate și 12 ziua, la 4-5 să mă trezesc și să o iau de la capăt cu acea viață de noapte. Și apoi să mă chinui iar să adorm ca să mă trezesc și să o iau de la capăt cu viața de noapte. Dar într-o dimineață, la 6 dimineața, inima mea, zic eu, că a început să dea semnale că trebuie să mă opresc. Și am simțit un junghi, junghi e puțin spus, o durere foarte puternică în dreptul inimii. Am vrut să mă ridic din pat, dar nu am ajuns decât la mijlocul patului și nu am mai putut nici să mă mișc și nici să vorbesc. Orice încercare de a mă mișca, cât de mică ar fi fost, accentua durerea din piept. În momentul ăla mi-am adus aminte de sora mea, eu am 2 surori mai mari, și ea se pocăise și îmi spunea de 6 luni, îmi tot spunea: Georgiana, pentru modul în care tu trăiești, tu oricând ai putea muri și te vei duce în iad. Nu m-a amenajat, a fost directă, chiar dacă nu mi-a plăcut. Și mai mult am considerat că e nebunie ceea ce îmi spune și nu puteam să înțeleg, cu atât mai mult să cred că poți avea o relație personală cu Dumnezeu.
Dar în dimineața aceea a trebuit să-mi îndrept gândul spre Dumnezeu și să mă rog, să strig la El. Nu știam ce înseamnă să te rogi, nu cred că mă rugasem vreodată, nu știam dacă Dumnezeu ascultă rugăciuni sau nu, dar m-am rugat și am zis, dacă existi cu adevărat și mă iubești și pe mine, te rog frumos, intervino. Salvează-mi viața și promit că am să citesc Biblia. Nu cred că a trecut un minut și toată durerea a dispărut, iar în urma ei a rămas o pace, acea pace care Biblia o descrie că întrece orice pricepere și nu poate fi explicată prin cuvintele noastre. Deși nu-L cunoșteam pe Dumnezeu, am știut că El este acolo și am știut că la El am strigat și El e Cel care a răspuns. A trebuit să mai stau o lună în Sicilia. Am încercat prin puterile mele să mă țin departe de alcool, de droguri, dar lucrând în continuare în cluburi, asta a fost imposibil. Și atunci starea mea s-a degradat și mai mult. Am ajuns să am anxietate, atacuri de panică, pentru că nu puteam să nu mă gândesc cum Dumnezeu a intervenit și mi-a salvat viața, iar eu ceea ce făceam era să continui. Și m-am rugat iarăși și am zis, Tu vezi unde sunt și vezi că nu mă pot ține departe de lucrurile acestea, de aceea te rog, ajută-mă să ajung sănătoasă în viața acasă și promit că eu pe aici nu mai vin. A trecut luna, am ajuns acasă, iar Dumnezeu m-a surprins, pentru că fără să spun la nimeni ceea ce mi s-a întâmplat în noaptea aceea, sora mea a venit la mine și mi-a spus, uite, Dumnezeu pune puternic gândul ăsta în inima mea, că eu trebuie să-ți dau o Biblie ție. Și gândul meu era să-i cer o Biblie ei, dar nu aveam de gând să-i spun ce s-a întâmplat. Ăla a fost pentru mine un moment în care am înțeles că, într-adevăr, sora mea și că omul poate avea o relație cu Dumnezeu. Pentru că cum ar fi putut să știe dacă ea nu a fost cu mine și eu n-am povestit nimănui? Am luat Biblia, am început să citesc, am fost sinceră cu Dumnezeu și i-am spus că nu-mi place să citesc Biblia și l-am rugat să mă ajute să-mi țin promisiunea, pentru că adevărul e că mă plictisea rău. Dar când ești sincer cu Dumnezeu, El lasă har. Că nu cred că așteaptă lucruri sofisticate, ci sinceritate. Și n-au trecut 2 zile de la rugăciunea asta, că tot ce-mi doream era să citesc Biblia. Și așa am început să-L cunosc pe Domnul Iisus și să mă îndrăgostesc. Să văd frumusețea Lui, să văd caracterul Lui, care eu nu văzusem pe unde am umblat în atâtea țări așa ceva, și să-mi doresc și eu. Să-mi doresc și eu să pot să răspund la răutate cu bunătate, să pot să răspund la ură cu iubire, atunci când sunt umilită să mă pot smeri. Și am zis, vreau și eu, Doamne, dar cum pot să obțin toate astea? Și am încercat prin puterea mea. Bineînțeles că am eșuat. Și a venit momentul în care Dumnezeu mi-a arătat atitudinile mele și atunci mi-am dorit să mor. Am zis, dacă asta e și nu, ce sens are să trăiesc o viață așa? Am fost prin atâtea țări, am văzut luxuri, am gustat din toate lucrurile care puteau fi gustate și nu vreau să mai trăiesc. Dacă așa trebuie să-mi continui viața, eu vreau să mă opresc aici. Și în mintea mea a fost că de la etajul 4 la parter rezolv tot. Dar ăla a fost momentul în care Dumnezeu a intervenit, iar de data asta n-am mai intervenit din exterior, ci din interior. Și am început să simt dragostea Lui, am început să simt pacea Lui și să-mi dau seama că acea dragoste pe care atât de mult am căutat-o, era la El. Și atunci am zis, ok, asta e ce am căutat și asta e ceea ce vreau. Din momentul acela, nașterea din nou s-a produs și deși caracterul meu era într-un fel și vorbeam într-un fel și mă purtam într-un fel, din dimineața următoare nu am mai putut nici să vorbesc urât, nici să mă port sau să mi se pară normal anumite atitudini și anumite comportamente. Timpul a trecut, bineînțeles că atunci eram implicată și într-o relație pe care a trebuit să o închei acolo, să-mi iau 3 valize și să plec. Și Dumnezeu a călăuzit viața mea, încât pe urmă am putut
deși la 18 ani nu am mai vrut să continui studiile, să merg la asistență socială și teologie, din dorința de a putea fi folositoare în lucrarea lui. Și anii aceștia care au trecut, Dumnezeu m-a purtat în multe locuri, în misiune în Africa, în un ONG care se ocupa cu victimele traficului de persoane și ale prostituției, dar de 7 ani Dumnezeu a împlinit și o altă parte în viața mea. Dumnezeu mi-a dat un soț, mi-a dat 2 copii și nu pot decât să-i fiu recunoscătoare. În urmă cu 6 ani, într-un timp al meu de personal cu Dumnezeu, de rugăciune, mi-am vărsat inima, cum zic eu, înaintea Domnului și atunci am auzit glasul lui care mi-a spus, ca soluție sau ca provocare, nu știu, scrie o carte. 5 ani am încercat să fac asta, dar cred că Dumnezeu avea încă multe de lucrat în inima mea și de vindecat. Așa că 5 ani zic eu că am fost într-un proces de șlefuire. Iar anul trecut, Dumnezeu mi-a dat credința necesară, după ce mi-am recunoscut necredința, și am început să scriu. În decembrie cartea a fost lansată și astăzi am venit înaintea dumneavoastră. Vă spun sincer că nu cunoșteam pe nimeni. Dumnezeu nu știu cum a aranjat lucrurile, că astăzi sunt aici. Și tot ceea ce mi-aș dori să transmit este bunătatea și dragostea lui Dumnezeu și puterea Lui de a transforma viața unui om care, nu știu cum vedeți dumneavoastră lucrurile, dar din punctul meu de vedere nu aveam nicio șansă. Eram pierdută bine. Și dacă astăzi sunt în viață, sunt conștientă că e doar harul și bunătatea Lui. Și nu pot decât să laud pe Dumnezeu pentru măreția Lui. Și cum am spus și de dimineață în cealaltă biserică, dacă ar fi să vă spun toate lucrurile rele care le-am făcut, am stat până mâine. Dar ceea ce vreau să spun este de fapt cât de mare și de bun este El și ce lucruri mărețe poate El face în viețile noastre. Ca dintr-un om pierdut, neiubit, să fii o fiică de Dumnezeu și iubită de El. Vă mulțumesc mult pentru răbdarea cu care m-ați ascultat și Dumnezeu să vă binecuvinteze.